Știți care este diferența dintre cyborgi, roboți și androizi? Trebuie să recunosc, dacă m-ar fi întrebat cineva în urmă câteva zile, m-ar fi pus pe gânduri. Asta pentru că acest subiect nu a fost unul care să mă preocupe vreodată. Până când Claudiu a propus subiectele acestei serii, printre care au fost cel de cyborgi, după cum știți, medievali. Mulțumesc, Claudiu. Și m-a pus un pic pe gândul, cyborgi medievali, m-am gândit. Asta sună puțin absurd, dar așa să fie oare? De ce? Și rotițele au început să se învârchească. Vedeți, oamenii au memorie asociativă. Și din acela sertar al memoriei au ieșit și alți reprezentanți ai literaturii cândva SF. Și anume, roboții și androizii. De ce spun cândva? Pentru că, de atunci, aceștia și-au făcut treptat loc, fie pe roți, fie pe șenile sau pe propriile picioare, în realitatea pe care o trăim. Ceea ce predecesorii noștri și-au putut doar imagina, noi în cele din urmă am sfârșit în a le da viață năzuințelor. Dar tot ei au fost cei care ne-au avertizat. Ne-au avertizat legat de faptul că riscăm să deschidem o cutie a Pandorei. Vedeți? Inventivitatea umană este o caracteristică a noastră ca specie. Și este ceea ce ne-a permis nouă să ne creăm un mediu propice vieții. Să ne facem viața mai bună. Și cum am făcut noi acest lucru? Dezvoltându-ne tehnologia. Și această dezvoltare a tehnologiei a avut loc nu linear, cum v-ați putea imagina, și exponențial. În 1945 a fost creat primul calculator ENIAC. În mai puțin de 24 de ani, în 1969, omul a pășit deja pe lume. Cu puțin peste un secol de când Jules Verne a scris celebrul roman, știe cineva? De la Pământ la Lună, exact. Dar vedeți, toată această dezvoltare tehnologică converge spre un punct potențial critic pentru noi. Cel în care propriile noastre creații riscă să devină mai inteligente decât noi. Și nu doar atât, să dezvolte inclusiv conștiință. Și, după cum spunea Descartes, cogito ergo sum. Gândesc, deci există. Momentul în care inteligența artificială o să ajungă la concluzia asta, poate reprezenta un moment fatidic pentru omenire. Dar înainte să ne imaginăm că suntem în Matrix, eu vă propun un scenariu puțin mai prietenos. Imaginați-vă cu toții că sunteți la o petrecere și printre invitați sunt câțiva puțin mai deosebiți. Propun să facem cunoștință cu aceștia, pentru că, cine știe, poate o să ne facem inclusiv noi prieteni. Iar primii cu care am să încep sunt roboții. Aceștia sunt mecanici, nu sunt ființe. Iar scopul cu care au fost construiți este să realizeze sarcini repetitive într-un mod cât mai eficient. Și cu siguranță, la petrecerea noastră, mi-ar face o deosebită plăcere să-i cunosc pentru fanii Star Wars, pe R2-D2 și poate altcineva o mai auzit de Wall-E. Alți invitați sunt cyborgi. Cyborgii, după cum o explica foarte bine și Claudiu, sunt parțial umani. Au componente mecanice, dar în structura lor, să spunem astfel, prezintă și anumite componente, precum senzori sau chip, spre exemplu. Și un bun exemplu, tot pentru fanii Star Wars, se numără cineva printre noi, dar avem câțiva.
precis îl cunoașteți pe Darth Vader. Iar, în continuare, printre ultimii noștri invitați la petrecere se numără androizi. Ei bine, aceștia s-ar putea să fie indiferențiabili față de oameni, pentru că au fost construiți să ne semne, atât în aspect cât și în comportament. Și cu siguranță pot să spun că s-ar putea să avem o conversație interesantă cu ei. Din moment ce se presupune, ar trebui să aibă în spate și o inteligență artificială destul de avansată. Iar când omenirea, practic, a decis că evoluția nu mai este suficientă și că trebuie să o ajutăm, atunci, de fapt, am putut noi să vorbim despre omenirea 2.0. Iar omenirea 2.0 poate fi un viitor distopic, utopic sau ceva între. Dar un lucru pot să vă spun clar. Când o să aflăm acest răspuns, cel mai probabil va fi deja prea târziu. Pentru că acesta este prețul dezvoltării exponențiale. Și ca să revin pentru ultima dată la petrecerea noastră, de ce este bine să cunoaștem invitații? Pentru că nu aș vrea eu să fiu cel care face greșeala de a merge la un cyborg precum Terminator și să-l întreb inoportun: visează androizii oi electrice? Mulțumesc!